Niciun plece. Nu știu, dar trebuie să-mi dau direcție. Să-mi dau direcție. Nu știu film. Asistent, ce faci? Nu mai vrut în cabinetul meu. Nu într-o am venit pentru a avea o extracție dentală. Ok, cât timp trebuie să extrag? Păi, aș vrea să fac extracție de canin, o măsare și un la vreau să dai să mai mâncați după aceea. Am mâncat asta suc. Ah, ok. Lasă-mă o pota de acolo, lasă-mă, așa. Și, începem din nivel. Tot frână, cât fără... Ah, gata. Gata. Asta